Crezi că doar cei bogați merg în croaziere? Gândește-te din nou. Eu am fost deja în 11 croaziere, fără să dau mii de euro pe fiecare. Sunt Anca Maia Pop și m-am înscris în 2019 într-un club de croaziere care mi-a schimbat complet stilul de viață. În doar 6 ani am fost deja în 11 croaziere și asta cu 2 ani de pauză din cauza pandemiei. Croazierele nu mai sunt doar pentru pensionari sau pentru milionari. Sunt pentru tine, sunt pentru mine, pentru oricine vrea să vadă lumea cu stil și cu buget. Clubul din care fac parte oferă un plan de abonament conceput special pentru oameni normali, cu venituri normale, dar cu visuri mari. Așa am ajuns în insulele Canare, așa am ajuns pe coasta Africii sau pe Mediterana și în multe alte locuri. Iar următoarea croazieră e mereu la orizont. Dacă simți că ai și tu nevoie de o pauză, de o evadare, dar nu știi de unde să începi, dă-mi un follow și scrie în comentarii croazieră. Îți arăt exact cum funcționează, fără obligații și fără presiune.